sunteți? Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Block Party. Yay! Yay! Ok. Ei, nu prea am ce să spun. Ce am primit aici? Cotonate. Mă rog. Haideți că începe. Unul de... What the heck? Cum căcat a murit ăla? Și ce aia? Ăsta-i. Yay! No. Ce fac, mă? Yay! E dacă jucăm așa, oare ce este? Dacă după aia mai pot să vă dați pe mână și mi-am dat seama. Oh, ăsta e. Yay! Ce? Ăsta e. Ăsta e. Wow. S-au cam dus câțiva. Ia să zic și unde. Cum să fie? Să mai drept o secundă și să ai chestii de aia magică. Uite! Da, asta. Fuck! Fuck, asta e. Nu! Și da, și prieteni, revenim în câteva secunde așa la început, așa că nu arena. Yay! Ăsta-i. Pleacă de aici. Pleacă pe de aici. Plecați-mă de aici. Da, să încercăm noi așa, nu știu, parcă schimbă puțin culoarea și nu e așa. Unde e asta? Ei. Nu o să avem... Maxim. Unde e, mă? Asta e. Așa. S-a căzut de aici. S-a aruncat. Și spita prinsă. Asta e. Yay. Și da, filmăm singur. Yay. Asta e? Nu. Ăsta e. Crede că nu la mea. Ce ți-am zis? Ăsta e. Sau nu e ăsta? Ăsta este. Mi se blocase. Am pic în execuție. Revenim, dragi prieteni, imediat cu o nouă arenă și cu a treia arenă. Ce e a treia rundă? Bă, unde-i, bă? Ăsta e. Te poți ceva. Ăsta e. Nu ăsta. Ăsta e. Flyer! Wow! Cât mai aveam! Nu iau ăla, cine știe ce-mi face. N-am chef acum să iau un blindness. De la frumos. Nimic. Ăsta e. Mierliț! Aaaa! Nu te poți, am căzut de acolo. Ăsta e. Bă, nu-ți dă rău cu ăștia? Hai, bă, să vreau să pierim o dată. Că eu să câștig.
Că voi să pierzi, nu? Bă, frate, bă, stai de simțire corect. Abar n-am, am ierit eu. Și da, dragi prieteni, ne revedem imediat când revenim și cu a patra arena. Asta care? Asta e. Mă pot pus pe ăsta. Și că este mai frumos de pe ăsta. Ăsta, da. Ăsta e. Wow. N-am mers pe nimeni. De mă. Nu! Wow, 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 chiar pe colț. Ăsta e. Altul. Dacă... Te rog. Bă, frate. Și asta că stai așa că are mic. Să zboară. Deci ăsta zboară, asta să câștige. Pic doar atent. Și da, oameni buni, revenim imediat și cu a 5-a arenă și ultima pe ziua de azi. E că în materie de preocupare. Și dragi prieteni, am revenit și aici și cu... Am revenit și aici cu o nouă arenă. Cât de mică eram. Și cred că ultima pe ziua de azi. Da, deci s-au aruncat de pe platformă, ăștia 3. Stai. Deci ce stai, frate, nu te stănțezi, mă. Wow. Este. Am mai făcut la așa un alt video excelenți. Uite, vedeți? Era oia pe verde. Era alt verde. E greu să dai seama asta. Și da, îmi pare rău că nu pot câștiga nici măcar o dată. Dar na, ce să facem? Dar îmi pare rău, știu că se aude pe fundal, sau aud sunete pe fundal și chestii, dar dacă îmi poate ajuta cineva în comentarii să-mi spună cum pot să editez audio, să nu se mai aud așa, chiar să-mi lasă, că până mi-am eu microfon nou mai durează. Nu! Și da, oameni buni, cam asta a fost și pentru azi. Vă mulțumesc că mi-ați vizionat videoclipul și Vă mulțumesc că mi-ați vizionat videoclipul și ne revedem data viitoare. La revedere!